Bună la toată lumea, azi vreau să vă vorbesc despre Helium Track. Ce este Helium Track? Helium Track este un mic dispozitiv care se conectează la internetul vostru care îl aveți în casă prin cablu internet. Are o mică antenă care se conectează la alte internete care sunt în zona dumneavoastră și vă poate aduce un profit foarte bun în fiecare lună, nu făcând nimic. Acest dispozitiv este pentru totdeauna, nu are limită. Când vă înregistrați, să aveți un link al vostru care, prin acel link puteți invita alte persoane, câștigul vi se va poate ridica foarte mult. Cu cât aveți mai multe persoane, cu atât câștigați mult mai mult. Acele persoane care le invitați, la rândul lor, ei invită pot invita alte persoane, voi aveți posibilitatea să câștigați mult mai mult. Deci, începem cu înregistrarea. Vă voi lăsa în descrierea videoclipului linkul pentru înregistrare, așa ca să vă puteți înregistra ca să nu plătiți dispozitivul. Dispozitivul care vă va ajunge acasă cam în timp de 2-3 luni de zile. Vă va ajunge gratuit. În acela timp când vă va ajunge acasă și îl conectați la internet, să aveți un câștig de 20%, pentru că compania în zilele astea oferă la aparatul gratuit. Îl oferă gratuit în modul că vouă să vă dă 20% din profit, iar ea să iei 80%. Invitând persoane cu linkul care îl aveți în descriere odată ce v-ați înregistrat, profitul va crește mult mai mult. Nu o să mai fie la 20%, va ajunge la 25% cu 5 persoane invitate, cu 10, 30 și tot așa. Acum vă arăt cum să faceți să vă înregistrați. Puneți un nume, acum eu pun un nume Fazul pentru că m-am înregistrat deja. Ok, numele de familie, puneți-l bine sau puneți un nume Fazul, nu e important. Ok, un e-mail. Ok, un număr de telefon valid. Vă creați un username. Asta vă va ajuta pentru când vreți ca să invitați pe altcineva cu linkul vostru. Ok. Selecționați țara unde vă aflați. E foarte important. Eu am să pun Italia pentru că în acest moment mă aflu în Italia. Ok. Creați o parolă. Confirmați parola. După ce ați făcut tot asta, acceptați tot. Așteptați că se încarcă pagina. Ok. După ce ați făcut toată chestia asta, clicați pe acest pătrățel roșu, Step 1, Reserve the hotspot. Odată ce ați apăsat pe ăla, apăsați Vai su Helium
Eu l-am în limba italiană, voi depinde ce limbă aveți, îl găsiți în altfel de mod scris. Faceți click pe acea chestie roșie, verde. Iar după aia, eu deja am făcut toată treaba asta și n-am cum să vă mai arăt restul. Trebuie ca să faceți prima scris aici sus. Il tuo hotspot è riservato. Apăsați pe chestia asta. Odată ce vi s-a deschis pagina, trebuie să o completați. Locul unde vă aflați, orașul unde vă aflați. Scriind orașul unde vă aflați, să vă iasă în automat locul dumneavoastră unde vă aflați și îl selecționați. A doua chestie, trebuie să confirmați strada unde vă aflați, numărul unde vă aflați, pentru că vă va ajunge acasă. Poi confirmați încă o dată locul, orașul de unde sunteți sau satul unde vă aflați și strada, pentru că vă va cere să confirmați unde va fi instalat dispozitivul. Odată ce ați făcut toată treaba asta, puteți să începeți să invitați alte persoane cu acest link. Nu cu linkul meu, cu linkul vostru. Faceți pe acest link, copiați linkul și îl puteți transmite prin WhatsApp, prin Telegram, prin Messenger, cum vreți, cum doriți. Cu cât mai multe persoane se înregistrează cu linkul vostru, cu atât câștigul e mai mare. Deci, într-un cuvânt, este un dispozitiv care vă poate da bani pentru totdeauna. Aceasta este harta care vă arată câte persoane sunt în lume care fac această chestie. Aceștia cu portocaliu sunt persoanele care sunt în așteptarea acestui produs care va ajunge acasă pentru a câștiga acești bani, iar acestea cu verde sunt persoanele care deja încep să câștige. Acum încercăm să intrăm, să vedem cât câștigă această persoană, să vă faceți o idee. Persoana aceasta câștigă $597 în fiecare 30 de zile, din lună în lună. Într-o săptămână are $175, într-o lună are 597. Asta merge și în bază la borsă. Dacă borsa se ridică, profitul e mai mare. Că borsa se coboară, profitul coboară. Aici putem vedea cu câte persoane este conectat, câte persoane a invitat. El are persoanele astea invitate. Deci sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 persoane invitate și are deja un câștig foarte, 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 foarte bun. Da, nu uităm că invitând mai multe persoane, depinde și de locul unde vă aflați, dacă internetul este bun, dacă area unde vă aflați e puternică, nu sunt multe persoane invitate, nu sunt multe persoane care fac aceeași chestii care vrem să facem noi, fac ceea ce fac, avem o oportunitate să câștigăm mult mai mult pentru că este locul liber. Acest dispozitiv se poate conecta la fiecare 300 de metri. Nu puteți invita pe cineva care se află lângă voi, pentru că nu funcționează. Un singur dispozitiv puteți avea în casă, un singur dispozitiv vă poate duce câștig, plus alte dispozitive de la persoanele care le-ați invitat. Aveți un mic percentual și de la ei. Cam atât a fost pentru azi. Vă urez mult noroc și
am să vă comunic alte video în următoarele zile. O zi bună!